Dăruiește, mulțumește, îmbrățișează. Împreună voia bună-i tot ce contează. O familie în care suntem bineveniți, o inimă de oameni mulțumiți. O familie în care suntem bineveniți, o inimă de oameni mulțumiți. Dăruiește, mulțumește, îmbrățișează. Împreună voia bună-i tot ce contează. O familie în care suntem bineveniți, o inimă de oameni mulțumiți. O familie în care suntem mereu iubiți, o inimă de oameni mulțumiți. Bună, Raluca! Bună seara! Bine ai venit la Cutilița cu surprize a oamenilor mulțumiți! Mulțumesc de invitație. Trebuie să recunosc că aștept de ceva timp momentul. Nu am avut așa de multă inspirație, deși ar trebui să fie foarte simplu, că suntem prietene și cei care ne privesc în mare parte ne sunt prieteni, doar că așa s-a întâmplat. Să fie nevoie să treacă ceva timp până când să se și întâmple. Ai spus un lucru foarte important. Suntem prietene, ceea ce este un lucru extraordinar. De la o simplă colaborare, în urmă cu 2 ani, am ajuns să fim prietene și să ne sfătuim. Și îți mulțumesc pentru asta. Eu îți mulțumesc în primul rând și pentru prietenie, dar în mod special pentru faptul că ai avut sufletul deschis către ce avem noi de oferit aici la Dâmbovițoara. Este ceva simplu ceea ce oferim noi și în primă fază, acum câțiva ani, mi se părea că e prea puțin. Eram așa cumva frustrată, dar oare ce avem noi de oferit nu e prea simplu pentru cei care vin? Și am descoperit cu ajutorul tău, cu ajutorul prietenilor tăi, că simplitatea a început să valoreze foarte mult și că este foarte bine primit. Ai dreptate. Am văzut și eu la cei cu care călătoresc că vor să vadă lucruri simple, făcute cu mâna celor care trudesc să facă anumite lucruri și încerc să-i duc în diverse locuri unde vedem creativitatea oamenilor, a zice, de la sate. Și pentru asta este extraordinar că te avem și pe tine și mă bucur că am avut șansa să facem câteva evenimente împreună și poate vorbim despre aceste evenimente. Cu mare drag! Observ că ești îmbrăcată într-o ie foarte frumoasă. Da, mulțumesc, este o ie de la bunica mea. Bineînțeles, am adaptat-o pentru mine, pentru că eu nu port și fota. Știi, costumul este compus din ie și fotă. Sunt foarte dragile și cumva de câțiva ani recunosc că înainte să lucrez la centru turistic nu acordam atât de multă importanță costumului tradițional. Nu, și mulți oameni de aici din comună uitaseră importanța costumului tradițional. Multe au fost date de pomană, vândute pe foarte puțini bani și de câțiva ani să știi că oamenii s-au reîntors la costum, au înțeles că importanța costumului este foarte mare și nu poate fi măsurată în bani. Și am început și eu să iubesc stiile și cumva acum fac parte din identitatea mea, adică sub nicio formă nu mi s-ar fi părut normal să fiu îmbrăcată în altceva acum. Apropo de ce spuneai, și Ionuț Fințoiu, prietenul nostru tot de la Dâmbovițoara, povestea de costumele care le-a achiziționat în timp și de prima ie care a găsit-o în cotețul unui cățel. Da.
Păcat. Da. Să știi că am și eu două i originale și sunt foarte mândră de ele. Îmi plac și mie iile mult și la evenimentul care am colaborat, primul eveniment, era de Sfântă Mărie, dacă ți-aduce aminte. Da. Turiștii cu care am venit au fost îmbrăcați în costume tradiționale și mulți au avut chiar costume foarte vechi. Ceea ce mi se pare un lucru extraordinar, că exact cum spuneai și tu, oamenii se întorc către lucrurile acestea, care poți să le spui simple, dar de fapt nu sunt simple, că totuși o ie nu este simplă, este multă încărcătură, orice broderie interpretează ceva dintr-o anumită zonă. Probabil că Ionuț o să ne povestească cu ocazia când ne va prezenta iile lui. Am înțeles că are Da. 100 de ii și o să aflăm Da. amănunte. La fel și de la doamna Virginia Linu, de la Salva, am aflat diverse lucruri foarte frumoase despre ia românească. Da, Ionuț Fintoiu, bunul meu prieten, bunul nostru prieten, este în măsură să explice tot ce se regăsește pe o ie. Într-adevăr, iile au foarte multe simboluri. Chiar și culoarea iei diferă în funcție de cine o poartă, de momentul în care o poartă, adică sunt atât de multe de spus despre o ie, încât eu nu pot să vă spun pentru că nu mă pricep atât de bine. În schimb, mă pricep să mă înconjur de oameni care știu ce au de spus și asta fac eu. L-am găsit pe Ionuț, am găsit femei de aici, din comună, care se pricep să povestească despre ei. Marea performanță, ca să zic așa, este că între timp una dintre doamnele pe care tu le cunoști, tanti Viorica, s-a apucat să coasă din nou ie. Pentru mine lucrurile astea deja sunt niște performanțe, așa cum în 2016, când am avut prima ședință foto în cadrul unui proiect, recunosc că unei doamne i-a fost jenă să vină îmbrăcată de acasă în costum popular. S-a îmbrăcat, s-a schimbat la centru. Între timp, după atâția ani, deja am ajuns la performanța în care facem parade în costume tradiționale, adică acum deja ne mândrim cu costumele. Mă mândresc și cu faptul că, dar nu este meritul meu, repet, dar mă mândresc că asta e aici, eu sunt cea care reprezintă comuna. Mă mândresc cu faptul că deja avem și persoane din diferite categorii de vârstă. Deci nu mai vorbim neapărat doar de doamnele trecute de 60 de ani care au prins perioada cusutului pe ei. Deja vin și copii, vin și doamne dintre cele două categorii și domni de toate categoriile. Să știi că trebuie să te mândrești pentru că tu ești liantul. De ce spun asta? Ești liantul între noi ca agenții și oamenii de acolo, i-ai pus în valoare și ai făcut niște lucruri extraordinare. Evenimentul, de exemplu, de Ziua Iei, care l-am avut cu tine, mi s-a părut extraordinar. Ai adus doamne din comună îmbrăcate în costume tradiționale, originale, ne-au explicat despre costume și de asemenea ne-au cântat. Ionuț, cum spuneam, a venit cu câteva costume care le-a pus la dispoziție și turiștilor să le îmbrace pentru poze, cine a dorit. Eu am turiste, prietene de ale mele, care s-au îmbrăcat în i de acolo și se mândresc cu acele poze extraordinare cu costumele minunate ale lui Ionuț. Așa că mândrește-te că ești un liant bun și să continui ceea ce faci. Da, știi că îți mai povestesc că trec așa prin tot felul de stări, mai am și pauze când cumva nu mă mai regăsesc, probabil că mai am nevoie și de reculegere, ca să zic așa.
Dar în principiu am ceva ce cred că nu o să dispară foarte, foarte repede sau poate niciodată. Faptul că eu chiar consider că această zonă are potențial și Are. are potențial din mai multe puncte de vedere și cumva fac lucrurile astea pentru sufletul meu, nu pentru că aș lucra undeva, nu pentru că aș avea anumite beneficii. Beneficiile materiale sunt logice și cumva vin de la sine datorită salariului pe care l-am, dar faptul că le fac lucrurile astea pentru sufletul meu nu poate fi ceva ce se termină mâine sau peste un an. Așa că voi continua, asta era ideea. Că vorbeai de beneficiile sufletești, mi-aduc aminte de un alt eveniment pe care l-am avut împreună cu tine. În urma unui spectacol am strâns niște bani și împreună cu prietena mea, Dana Florian, și-am adus câțiva copii cu performanțe bune la învățătură la tine. E un proiect foarte drag și anume m-am străduit foarte tare să găsesc ceva original. Mi-am dorit să pun în valoare peștera Dâmbovițoara pentru că este unul dintre obiectivele noastre cele mai importante. Am gândit că nu trebuie să fie nici plictisitor, nici prea greu și am ajuns la povestea haiducilor Fulga și Budac. Sunt doi haiduci care furau averii și le dădeau săracilor, iar ascunzătoarea lor era în peștera Dâmbovițoara. Cu copiii pe care tu i-ai adus împreună cu Eliza am organizat o vânătoare de indicii. Copiii pe tot parcursul traseului au descoperit indicii, au avut anumite probe și au ajuns la peștera Dâmbovițoara. A fost ceva inedit pentru mine și chiar m-am distrat, că despre asta e vorba, să ne și distrăm. Cred că ne-am distrat cu toții, și noi ca adulți și copii. Chiar a fost foarte frumoasă acea ieșire și copiii foarte încântați pentru că a fost o excursie cu tematică ecologică. Au strâns niște peturi pe drumul către peștera de la Dâmbovițoara și au interacționat și cu copiii care i-ai adus tu la peșteră. Ceea ce au fost mai multe lucruri foarte bune care s-au întâmplat. Acele peturi au fost transformate în cadouri pentru haiduci, deci am punctat și necesitatea reciclării. Cred că a fost ceva educativ pentru copii. Au învățat și importanța curățeniei din mediul înconjurător și a interacționării între ei, pentru că, din ce mi-aduc eu aminte, grupul a devenit compact în momentul în care au ajuns aici. Cred că am atins mai multe puncte. Da, și asta e un lucru extraordinar, că, uite, reușești să faci activități foarte frumoase și cu copiii și cu adulții. De aceea, la anul ăsta, o să încerc să ajung de ziua copilului, de 1 iunie, la tine să văd ce mai născocești tu. Ei, tema știi că am stabilit-o, dar nu o spunem acum. Am stabilit-o și o să o și dezvoltăm pe parcurs. Noi am tot stabilit și nu numai cu tine, noi am stabilit diverse proiecte pe tot anul. Începând din februarie, deja ne-am proiectat așa câteva idei, să dea Dumnezeu să le și putem face. Ești un om extraordinar! Mulțumesc frumos, asemenea! Apropo de proiecte de suflet, am amintit cumva despre Sfânta Maria, evenimentul pe care l-am avut acum 2 ani. A fost un eveniment greu pentru mine, dar cred că a fost unul dintre cele mai importante evenimente pentru că iarăși vorbim de niște
de niște situații prin care a trebuit să trec și care m-au întărit. Și ca să dau un exemplu, în dimineața evenimentului ploua și în momentul în care voi urcați spre satul Ciocanu, unde a avut loc evenimentul, a ieșit curcubeul. Deci mi s-a părut cumva ca o binecuvântare pentru noi. Despre asta vorbesc, că după orice eveniment greu, cumva a fost foarte bine. Să știi că mi-am dat seama că a fost greu din multe aspecte, dar ți-a ieșit totul extraordinar. Acum, făcând o paranteză, numai dacă te-ai gândit la faptul că ai implicat o parte destul de mare din oamenii din sat să ne ia cu mașinile de la autocar până la biserică, unde am avut parte de o slujbă extraordinară și mulțumim Părintelui. Am fost la biserica de la Ciocanu, Sfântul Nicolae, Da. bine? Da, Sfântul Nicolae. Așa, cum îl cheamă pe părinte? Lucian Benescu. Deci ne-a ținut o slujbă minunată și la sfârșit un mic discurs, iar la pensiunea la care am mers, tot așa cu mașinile mici, datorită oamenilor din sat, la fel părintele a venit și ne-a dat o binecuvântare și la masă și ne-a interpretat o poezie compusă de dumnealui. Da. Deci au fost niște momente unice, unicat, pe care nu poți să le redai decât să le simți dacă ești acolo. Iar implicarea ta, știu că tu ești modestă, a fost... N-am cuvinte. Da, merită. Scuză-mă pentru tot, mi-aduc aminte că au fost, lăsând la o parte că a fost și televiziunea și cineva de la radio, au venit platouri din partea la multe pensiuni, cărora le mulțumim și pe calea asta, pentru că s-au implicat foarte mulți oameni din sat, ceea ce nu știu câtă lume ar putea să facă ceea ce ai făcut atunci. Da, cumva am fost norocoasă ca oamenii să se implice. Platourile, într-adevăr, au fost și cu alte ocazii, pentru că eu am venit în 2016 cu ideea de a face expoziții culinare cu platouri din partea restaurantelor din zonă, cumva să avem și beneficiul promovării, pentru că la fiecare eveniment aproape am avut parte și de presă, de implicarea presei și a televiziunilor, chiar și cele naționale. La evenimentul cu voi a fost Antena 1. Bineînțeles, am făcut pași micuți, dar cumva niște pași care s-au stabilizat foarte bine. Nu vorbim de evenimente mari, adică de genul sutelor de turiști, vorbim momentan de grupuri micuțe, dar ceea ce am observat eu că mi-a adus mie un beneficiu, tocmai pentru că au fost evenimente micuțe, este că am reușit câtuși de cât, nu reușesc în totalitate, dar am reușit câtuși de cât să iau contact cu majoritatea turiștilor, să am această comunicare care mie mi-a prins mult mai bine după eveniment, pentru că eu țin legătura cu mulți dintre turiști, deja îi cunosc, cine a fost de Sfânta Maria, cine a fost de Dragobete, le mai trimis salutări, cumva le readuc aminte. Ceea ce n-aș putea să fac asta în cadrul unor evenimente foarte mari, pentru că ca și organizator n-ai cum să discuți cu toată lumea. Am încercat să scot partea bună din ceea ce am putut eu să fac până acum și să învăț din greșeli. Asta e foarte important, să învățăm din greșeli și să evoluăm. Și am mai avut și norocul de a învăța de la niște oameni mult mai buni decât mine. Cred că asta e partea cea mai bună a fiecărui om, de a avea capacitatea să învețe de la cei din jur, de la tria atunci când e cazul oamenii care
nu îi lasă să evolueze, nu mai permit o colaborare foarte bună, dar asta este viața și cu bune și cu rele, ce să facem? Continuăm. Așa ca în încheiere să spun ceva legat de Sfântă Mărie, de evenimentul de care vorbeam. Și doamna Nina Ioniță, care a dat și dumneavoastră interviu, era foarte mândră că își cumpărase ria cu care era o rie originală, custă de mână, și era foarte mândră că o purta la acest eveniment pentru prima oară, că de-abia și-o luase. Deci, întoarcem de unde am început discuția, apropo de ei, că oamenii revin la costumul nostru tradițional și este o mândrie să ai o ie, mai ales din asta lucrată de mână. Da. Pentru că este și foarte greu de cusut o ie, necesită câteva luni și abia în momentul în care cred că cel mai bun moment în care poți realiza cu adevărat e să ți-o coși chiar tu, ceea ce nu putem face asta, chiar toate, dar când știi anumite detalii din spatele unei i, ajungi să înțelegi câtuși de cât și să-i dai importanța cuvenită. Așa e. Îți mulțumesc, draga mea prietenă, că ai fost astăzi la întâlnirea cu mine și ai văzut că am mai avut pe cineva alături de noi, da? Sper că ai sesizat că puf. Da. Mulțumesc frumos, să ai un an bun și să ne revedem bine cât mai mult posibil. Mulțumesc și un an nou fericit! Noi suntem români, noi suntem români, noi suntem aici pe veci stăpâni. Cât noi trăim pe pământ, am să doinesc și am să cânt, Căci mama mea cânta atunci când mă legănam. În tăcucum e băițice, stai și ascultă, măi voinice.